Hello, hello! Astăzi vom mai bate joc de copiii de pe internet care nu știu să scrie. Sunt foarte șmecher și tare, îmi vine venitul imediat. Salutare tuturor, bun venit la un nou joculeț pe canal. Acesta se numește Fallout 4 și l-am așteptat de mult. Am văzut că e un joculeț destul de interesant, s-ar putea să-l terminăm. Am așteptat destul de mult acest joculeț și abia aștept să-l jucăm. Haideți să-i dăm drumul. Jesse! Salutare oameni buni, ce faceți? Astăzi vom juca mai mult să AMP, deoarece n-am ce face altceva. Băgăm cu tirul pe aici. Wow, ce tare! Salut! Bun venit la episod de întrebări, care și doar asta îmi place să fac pe canal. Episodul 2456. Încă nu sunt mort, de fapt sunt. Genial! Jesse! Salutare oameni buni, astăzi vom reacționa la ceva nou. Acest video se intitulează David crește mare. Oh, ce sunt cu numele acestea, băi frate? David, Andrei, Mircea, Jnenu. Băi, nu-mi plac deloc aceste nume, nu înțeleg, nu pot să le suport. Cum poți să ai 20 de ani și să te chemi David? Eu sunt o persoană specială, nu știți deja asta? Astăzi vom enumera 10 persoane motivaționale primul film Danger the One. Vreau să mențin faptul că îmi pare rău că nu m-am apucat de YouTube în limba engleză mai de mult, deoarece am pierdut o șansă uimitoare de a câștiga cât mai mulți bani. Ultima variantă m-a rămas să facem un clickbait aici în România. Haideți să începem și topul de astăzi. Precauție! Cad pule! Acum mergem să mâncăm ceva? Oricum, înainte de acest episod, aș dori foarte mult să apăsați butonul de like, deoarece înainte, când făceam doar gaming, mă plângeam că ceilalți youtuberi cer like-uri, iar acum cer și eu. De ce nu? Așa că luați-vă o pungă de popcorn și haideți să începem. Băi, uite-te un pic la obiectul ăla, nu pot să cred, băi! Aha, înțeleg totul, da. Salutare la toată lumea și bun venit la un nou episod unde gust ceva. De data aceasta avem un pachet din Israel. Este un croissant cu caise, ceva foarte special și bun. Presimt o îmbinare. Miroase destul de excelent. Acum să-l gustăm. Are gust de caise. Hei, sunt tequila și food fake-urile alte youtuberi pe promovări. Deci stăteam eu și îmi dădeam lava și deodată mi-a venit o idee cum să fac și eu niște bănet. Am văzut aceste videoclipuri ale Lefezie. Acel puțoi care are față de șobolan și care vorbește pe nas și nici măcar cred că n-are 13 ani. Așa că am să fac un fucking video să fie fucking cringe și de asemenea fucking savage încât să mă dau și eu mare aici. Așa poate reuși și eu să crești și să fac o bănet. Dacă tot am văzut succesul acelui tip, haideți să mă fac și eu un clickbait, nu? Da, a fost chiar foarte bun. Aș dori să strângem în acest episod 20.000 de like-uri ca să mai facem un asemenea conținut. Data viitoare vor lua un pachet din Coreea de Nord și vă savura bucatele speciale făcute de aceștia. Oh, what the fuck, ah shit, oh shit, oh what the fuck, oh shit, oh what the fuck, what the fuck, oh shit, Salutare la toată lumea, aici așa nu contează numele meu. Uitați-la că m-am tuns și m-am bărberit foarte bine. Astăzi sunt așa de nebun încât voi târnau cola în cap. Aș dori ca să fac peste 50.000 de like-uri la acest episod, deoarece n-ar să mai vedeți asemenea nebun să-și toarne o cola în cap. Uitați-o-le cum m-am bărberit frumos, m-am aranjat, îmi torn o cola în cap acum. Vedeți acum. Salutare tuturor, bun venit la un episod mai special de 10 milioane de abonați, unde astăzi voi despacheta ceva destul de important. Înainte de asta aș dori să lăsați un like, deoarece like-urile contează foarte mult. Uitați aici așa, am primit o sticlă și de asemenea, uitați aici așa, am primit și un poster. Ia, uitați. Foarte, foarte drăguț.
Foarte drăguț, îmi place. Designul e destul de interesant. Ce-i drept, asta îmi va rămâne mie ideea un episod special, așa că pe mine mă doare în pulă că voi vă uitați la acest episod. Ar putea să dați acolo like-uri și să scoateți venitul. E bun. Eu nu m-am săturat, trebuie să mai mănânc ceva. E bun. Mai trebuie să mănânc cât ceva? Te la buci, te la buci, te la buci, te la buci. This video is brought to you by Gay 2A. Poate iau și eu un leu în pula mea. Bă, băieți, am decis și eu să fac un gameplay, s-am uitat să mai filmez fundalul și doar mi-am filmat vocea. Spun și eu video așa, ce are?